Ce facem, taie nașul moțul? Vă măcar la tati. Cântă la mulți ani sau nu? Așa, așa. Mami. Aici, așa, din față, din spate. Stai de jos de tot? Nu. Da, un pic. Păi nu mă drept moțul să luăm ăla toată coada? Da, da. Neruță! De aici, de aici. Nu Da, aici, dacă oamenii ăștia zic așa. Ține cu mâna așa. Hai mai trei! Din spate sau din... De aici, Hai, hai. mulți ani. Trăiască. Cântă Gigi. Mulți ani trăiască. Cum dai? Păi mânele. Ia, Mario, hai uite-te la naș. Ține mai cât laudarea să cânte, frate. 10-9! Să luăm majorul ăsta. Mă, ce foarfece e asta, de asta care... Băi, dai de aici, dai de aici. Alarma, mă, cel cine. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască. Cine să trăiască, Mario să trăiască, la mulți ani. Mario să trăiască, și să ne iubească la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască la mulți ani. Cine să trăiască, Mario să trăiască la mulți ani.
Mario să trăiască, Gigi să-l iubească, la mulți ani. Mario să trăiască, Petrișor să-l iubească, la mulți ani. Mario să trăiască, și nașii să-l iubească, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți. Să-ți trăiască lășicule! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Și nașul să trăiască, finuțul să-și iubească, la mulți ani. Și nașul să trăiască, de la nașul pentru finuțul lui să trăiască. Mulțumim mult! Și Gigi să trăiască, băiatul să-și iubească, la mulți ani. Și Gigi să trăiască, băiatul să-și iubească, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mario să trăiască, Gigi să iubească, la mulți ani. Cine să trăiască, Mario să trăiască, la mulți ani. Mario să trăiască, Ivuțul să iubească, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mario să trăiască, cu toții să-l iubească, la mulți ani. Mario să trăiască, părinții să-l iubească, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Să-ți trăiască, să-i dea Dumnezeu sănătate lui Mario și la părinții lui și la nașii lui. Pentru Mare Alexandru, regele lui Gigel, care duce numele de târpan mai departe. Să-ți trăiască Gigeluși. Sigur moștenitor să trăiască. Asta e! Ea e prima. Să nu schimbi nimic. Nu! Cliștele, Maria, asta este. Băi, n-ai zis că stă cu ele prea mult în mână? Când? Zice nu. Și-am primit și noi o comandă din partea lui Gigel. Se face și pentru băiețelul lui, pentru regele lui.
O melodie frumoasă pentru Mario, pentru regele lui. Hai cu mi minor.
Hai, vă rog frumos să fie un pic de atenție, să cântăm și noi un program frumos, la plăcerea lui Gigel, alună și cu mare, pentru cel mai fericit bunic. Îi dau Dumnezeu sănătate. Cea mai frumoasă melodie pentru toată lumea. Am o casă ca oricare, nici prea mică, nici prea mare. De la Liguri am plecat, nimeni nu m-a ajutat. Am o casă ca oricare, nici prea mică, nici prea mare. L-am plecat, nimeni nu m-a ajutat. Dar nu pot spune că n-am bani, dar de să iau pe geam, că din munca ce-am muncit, tâmpele s-au apit mai. Dar nu pot spune că n-am bani, dar de să iau pe geam, că din munca ce-am muncit, s-au albit. Ia să auzi cea mai frumoasă strofă pentru toată lumea. Nimeni nu mi-a dat în viață, nici măcar munca de ață. Singur de-am descurcat, inima-n piept mi-am luat. Dar nimeni nu mi-a dat în viață, nici măcar munca de ață. Singur de-am descurcat, inima-n piept mi-am luat mai. Dar nu pot spune că n-am bani, dar nici să iau pe geam, că din munca ce-am muncit, tâmpele misc s-au albit mai. Melodia asta e bună pentru Aurica, pentru finul lui Gigel. Se repetă strofa asta pentru Aurica. Ia-o-ți, Aurica, îți dau Dumnezeu sănătate. Scânteleluță Neagu, o strofă frumoasă pentru tine și din partea lui Gigel. Nimeni nu mi-a dat în viață, nici măcar un cam de ață. Singur de-am descurcat, inima-n piept mi-am luat mai. Nimeni nu mi-a dat în viață, nici măcar un cam de ață. Singur de-am descurcat, inima-n piept mi-am luat mai. Dar nu pot spune că n-am bani, dar nici să iau pe geam, că din munca ce-am muncit, tâmpele mi s-au albit mai. Dar nu pot spune că n-am bani, dar nici să iau pe geam, că din munca ce-am muncit, tâmpele mi s-au albit mai.
ce-am muncit, în viață m-am chinuit. Și trece toată lumea, se uită la casa mea, măi. Dar nu știți ce-am muncit, în viață m-am ușor, băieți. Dar nu pot spune că n-am bani, dar mi-ți stăia pe geam, că din munca ce-am muncit, când trebuie să mă spit mai. Dar nu pot spune că n-am bani, dar mi-ți stăia pe geam, că din munca ce-am muncit, când trebuie să mă spit. Bedu! Vino una frumoasă pentru toată lumea prezentă. Ia să auziți. Zis că nu mai fac bine la omul sărac, că bine dacă am făcut, numai rău ne-am auzit. Atențiune! Din partea lui domnul Costel, din Piața Giurgiului, am primit 1 milion. Mulțumim mult, să dea Dumnezeu noroc. Să ascultăm și noi cuvintele astea adevărate. Dar tot am zis că nu mai fac bine la omul sărac, că bine dacă am făcut, numai rău ne-am auzit. Dar tot am zis că nu mai fac bine la omul sărac, că bine dacă am făcut, numai rău ne-am auzit. Dar avea inima bună, cât bine am făcut să spună, și mâna dacă am putea să spună cât a dat. Atențiune! De la cel mai fericit bunic, pentru nepoțelul lui, pentru regele lor, să-i dea Dumnezeu noroc și multă fericire. Mulțumim! O jumătate de milion de la bunicul lui Mario. Ia să auzi ce spune. Că așa e omul pervers, e numai pe interes, că tot prefăcut rămâne, te vinde un colț de pâine. Că așa e omul pervers, e numai pe interes, că tot prefăcut rămâne, te vinde un colț de pâine. Dar n-avea inima bună, cât bine am făcut să spună, și mâna dacă am putea să spună cât a dat mai. Dar n-avea inima bună, cât bine am făcut să spună, și mâna dacă ar putea să spună cât a dat mai. Minilor, băieți! De mic am fost om cinstit, de nimeni n-am dușmărit. Ușor, băieți! Mi-am văzut din casa mea, mi-am dus grija altuia, măi. De mic am fost om cinstit, pe nimeni n-am păcălit. Mi-am văzut din casa mea, mi-am dus grija altuia, măi. Mi-am făcut în rost în lume să pot să trăiesc mai bine. I-am avut noroc de bani, mi-a făcut și mulți dușmani.
Am avut noroc de bani, mi-am făcut și mulțuri și banii, dar nu știi ce-am muncit, copilașii mi-am crescut. Hai băieții! Aurică! Nu știu eu prin ce-am trecut, nopțile câte le-am pierdut. Bani pe bani am adunat, eu am muncit, n-am furat. Nu știu eu prin ce-am trecut, nopțile câte le-am pierdut. N-am furat. Degeaba purtați grija, nu călcați în urma mea, măi. Degeaba mă dușmăniți, voi ca mine n-o să fiți. Atențiune! De la doamna Maria din Băneasa pentru sărbătoritul, pentru Mario, pentru părinții, pentru nașii și pentru toată lumea prezentă, să rămână, să vă dea Dumnezeu noroc. Parcă s-a schimbat lumea, nu mai este cum era, măi. Dragostea domnilor stă în puterea banilor. Auzi, băieți, ia să auzim ce zice. Parcă s-a schimbat lumea, nu mai este cum era, măi. Dragostea oamenilor stă în puterea banilor. Eu tot așa-mi voi rămâne, orice n-aș ajunge în lume. Eu nu uit unde am plecat și ce m-a ajutat. Eu tot așa-mi voi rămâne, orice n-aș ajunge în lume. Eu nu uit unde am plecat și cine m-a ajutat. Sol majoră! Atențiune, să auzim ce se întâmplă. Ia-uzi, ia-uzi. Să-i bani, să-i car cu roaba, dacă n-ai o braț degeaba. E greu să ai caracter, trebuie să te naști cu el. Poți să-i bani, să-i car cu roaba, dacă n-ai o braț degeaba. E greu să ai caracter, trebuie să te naști cu el. Mi-am scos mereu pălăria și-am respectat omenia. Respect omul cu valoare, de cezarul lui ce are. Mi-am scos mereu, atențiune!
lui domnul Fane Ghiondea. Pentru Gigel și pentru toată lumea prezentă, m-a rugat să-i cânt și la melodie după hora asta frumoasă, hora lăudărească. După melodia asta pentru Fane Ghiondea, o comandă specială. Mi-am scos bine melodia și-am respectat omenia. Respect omul cu valoare, de cezarul nu ce are. Hai băieții! Ia să auzim cuvintele astea, care sunt foarte importante pentru toată lumea. Respectul se ține minte, nu-l cumperi că nu ți vine. Obrazul pătat de rele nu se spală cu avere. Respectul se ține minte, nu-l cumperi că nu ți vine. Obrazul pătat de rele nu se spală cu avere. Mi-am scos bine pălăria și-am respectat omenia. Respect omul cu valoare, de cezarul nu ce are. Mi-am scos bine pălăria și-am respectat omenia. Respect omul cu valoare, de cezarul nu ce are. Și bine, urmează comanda lui domnul Fane Ghiondea. Mai am și mâine și mă întorc acasă. Câte ani de zile dorul mă lasă. Mai am și mâine și mă întorc acasă. Câte ani de zile dorul mă lasă. Doamne, ce dor greu, Doamne, mă apasă. De copiii mei și de nevastă, că m-am dus departe să fac bani, ca să nu mă dai nedușmanii. Atențiune! Ia să auzim! Ia o sfănică! Banii, banii, banii ne duce la moarte. Și dacă nu-i ai, viața este grea. Banii, banii, banii ne duce la moarte. Și dacă nu-i ai, viața este grea. Doamne, ce dor greu asta apasă. De copiii mei și de nevastă, că m-am dus departe să fac bani, ca să nu mă dai nedușmanii. Care m-a rugat să aduc această formație grea. Am primit de la Gigel, de la tata copilului, 2 milioane să-i dau Dumnezeu să-i trăiască băiatului și soția lui și părinții lui și cumetii lui să crească și toată adunarea asta frumoasă. Și încă o dată răpâne la forță, băieții!
am și fetiță și le iubesc cu credință. De la băiat vreau putere, de la fată mângâiere. Cine seamănă cu mine, cine nu ne-l poartă. Mă gândesc și mă simt bine, de la băiat am și fată. Cine seamănă cu mine, cine nu ne-l poartă. Mă iubesc și mă simt bine, de la băiat am și fată. Și o strofă de la Neon Săneagu pentru cel mai fericit tată, pentru Gigel. Și au ce zice? Doamne, ce băiat mi-ai dat și prea mult mai bucurat. Am un băiețel de aur și are nume de tezaur. Doamne, ce băiat mi-ai dat și prea mult mai bucurat. Și are nume de tezaur. Am un băiețel de aur. Cine seamănă cu mine, cine nu ne poartă. Îl iubesc și mă simt bine, e de băiatul mine. Cine seamănă cu mine, cine nu ne poartă. Trăiască băiatul meu, ăsta-i împăratul meu. Merge! Și mai vine o melodie frumoasă. Mă lausa de lumea cu nevasta mea frumoasă, ce mi-a adus fericirea și norocul meu în casă. Am cu cine să mă laud, cu nevasta mea, mă iubește, să mă crește cu valoarea mea. Am cu cine să mă laud, cu nevasta mea. Mai ușor, băieți, mai ușor, băieți, băieți. De la Dan pentru cea mai bună soție, pentru Mioara. Să-i dăm Dumnezeu sănătate, mulțumim mult! Hai, Mioare! Și o strofă frumoasă și pentru Gigel și pentru viața lui, care i-a dăruit cel mai frumos copil. Pentru Gigi Târpan să știe! Iau Gigeluși! Viața mea și ochii mei, ești numai tu, făi nevastă. Bunătatea și iubirea, tu mi-ai adus în casă. Viața mea și ochii mei, ești numai tu, făi nevastă. Bunătatea
nevasta mea mă iubește, să mândrește cu valoarea mea. Am cu cine să mă laud cu nevasta mea mă iubește, să mândrește cu valoarea mea. Tot pentru doamnele voastre. Fără tine, dacă n-ai fi tu iubire, ce m-aș face viața mea fără mângâierea ta? Ce m-aș face fără tine, dacă n-ai fi tu iubire, ce m-aș face viața mea? Major băieții, mișco!
melodie frumoasă.
Timișoara, hai du-te mare, parcă Bănețeană, de-i Mânghioara, de la Timișoara. Să facă luța observat. Ținu pe tu, ținu pe petrecere, ținu pe la mândruța mea. Astăzi seară liber să nu doarmă, cât o bombă pică nu mai fi. Cu un pahar mai toamnă, ia cu mine numai cicării. Ascult la vântare după mine, vom opri unde nu fi mai bine. Ne-om opri unde nu fi mai bine. Asta s-are bine să trăiești. Ținu pe tu, ținu pe petrecere, ținu pe la mândruța mea.
iubește. Eu iubesc dacă iubește. Mama rău să le creșește. Dacă mai iubi și ea, s-a duce dracu casa. Dacă mai iubi și ea, s-a duce dracu casa. Șai, șai. Să trăiască tata socru, că mi-a dat vaca și porcul. Să trăiască mama soacra, că mi-a dat vaca și ceapra. Decât să trăiesc cu socru, mai bine puteți cu porcul. Așa e trăița, așa-i. Decât să trăiesc cu socru, mai bine cu șam cu vaca. Așa e trăița, așa-i. Să trecem un pic și prin Moldova. Ia să auziți, aurele! Trandafiri de la Moldova, și de la niște vorba. Trandafiri de la Moldova, și de la niște vorba. Luca, iată verde, ce-a venit, nu se mai vede. Ce-a fost verde s-a uscat, ce-a gândit s-a scânturat. Luca, iată verde, ce-a gândit, nu se mai vede. Ce-a fost verde s-a uscat, ce-a gândit s-a scânturat. Ce-a fost verde s-a uscat, ce-a iubit s-a scurturat. Luca, iapa verde, ce-a iubit nu se mai vede. Ce-a fost verde s-a uscat, ce-a iubit s-a scurturat. Ce-a fost verde s-a uscat, ce-a iubit s-a scurturat. Luca, iapa verde, ce-a iubit nu se mai vede. Ce-a fost verde s-a uscat, ce-a iubit s-a scurturat. Știu și-am muncit într-una, i-a plăcut cinstit să fiu și-am murit niciuna.
cu fetițele mari și apoi părintate. Se difă la casa lor, nici atunci n-aș lăsa lor, să ne fie bună soata, fete de dumneata. Se difă la casa lor, nici atunci n-aș lăsa lor, să ne fie bună soata, fete de dumneata. George Odile! Felicitată de la Gigel pentru nașul Cineașa și toată lumea prezentă. Mulțumim mult!